Pe fază? Salutare și bine v-am găsit la un nou live. Bună seara și stai ce cu aici. Stai. Așa. Să-mi ziceți dacă mă auziți. Că nu știu acum. Mă auziți? Stai că Auzi pe noi. Bună seara. Gata, e bine. Bine ați venit la un nou live. Astăzi o să vă prezentăm un proiect făcut de noi peste 4 luni când noi am lansat ruta și întâi vreau să salutez pe toți, că bine ați venit și încet începem. Întâi o să fie partea istorică, adică să vă explic de ce s-a început, cum să jucați și tot așa mai departe. Apoi o să trecem la partea unde vă arătăm cum funcționează, adică cum călătorim și cum merge totul. Și apoi atunci, deja după asta, mai o să fim spre sfârșit. Nu o să fiu singur eu astăzi, o să fiu cu băieți, cu colegul meu din echipă și cu încă un om pe care voi toți foarte bine știți. Zic că salutăm. Da. Salutare, chat. Salut. Să-i ziceți dacă totul e ok cu microfon, dacă ne auziți prea tare sau să facem mai încet. Sper să fie ok. Test 1, 2, 3. Da. E tot ok? Bun, cred că începem. Să vă zic acum ce înseamnă proiectul PKMP. PKMP este numele scurt, numele complet este Polyend Co-Multiplayer. Ce vă aduce acest proiect? Proiectul aduce multiplayer într-un simulator. Adică călătoriți acolo, puteți să vorbiți cu, să zicem, mecanici de locomotivă, adică alții jucători. Este complet făcut ecosistemul, adică sunt macazuri care funcționează, sunt semnale care funcționează, toată logica, adică ca în viața reală, tot așa funcționează. Și tot așa este și chat-ul, o să vedeți acum. Vreau să zic istoria un pic. Deci cum a devenit? Parcă o lună după când au lansat ruta, noi, s-a rezolvat toate chestii, să zicem. Îmi a venit ideea să creez multiplayer. Că, nu știu, îmi place să joc multiplayer, la destul multe proiecte am jucat și am zis că de ce nu încercăm să facem și a fost depus, adică au găsit informația, au găsit oameni și s-au început lucruri. A fost destul de greu la început, că este altceva, adică să creezi de la zero, da? Să zicem că nu a fost creat. Deja nimeni nu a făcut acest drum înainte de noi. Noi suntem primii, da? Cine s-a făcut. Și s-a început. Întâi noi a făcut tot UI design, să zicem că a făcut harta, site-uri, au gândit cum să fiu tot conectat, ce este. Că dacă nu, cum să zic, n-ai anumit plan, nu se-ți iese să faci. Da? Și s-a început, noi am făcut tot harta, tot din ce trebuie și apoi a devenit chestia deja care trebuie să facem în joc. Adică sunt macazuri. Cu macazuri noi a chinuit, nu știu, o lună și jumătate parcă. Că era atât de grea. Pentru că, dacă știți, jocul e foarte închis. Adică n-ai ce să faci acolo dacă nu o să-ți iese atât de simplu. Și noi am încercat cu macazuri, parcă, nu știu, dar am zis că o lună și jumătate. Am încercat și noi ne-a ieșit. M-a sunat colegul la 3, parcă, noaptea. Zice că mergem acasă, i-am făcut. Și, da. Și eu am sculat, noi am fost foarte bucuroși dacă a ieșit. Și apoi deja a setat noi logica macazurilor, că deja este mai ușor. E versiunea oficială cu colaborare cu Devetel sau nu? Nu.
Nu, că este un proiect așa, la început să zicem. Poate devine și ceva mai mare, vedem. Da. Și a făcut noi macazuri, apoi a devenit partea semnalelor. Tot așa, semnalele sunt făcute puțin mai interesant. Ei au controlere, o să vă arăt pe ruta astăzi, puse. Și aici vine o vorba că voi o să aveți 2 rute, să zicem. Cine are ruta Ratradna versiunea 1.3 parcă. O să aveți și versiunea pentru multiplayer. Adică trebuie să reinstalați ruta pur și simplu. O să vă arăt acum pe accountul meu, că am și eu cum o să arate asta tot și ce o să fie. Bine. Și apoi a devenit partea trenurilor. Aici este puțin mai greu și complicat, că noi știm foarte bine cât de greu e să faci ceva în joc ca să meargă destul de ok. Adică să nu fiu erori sau ceva de gen. Și cu un mod așa, să zicem multiplayer, nu e cam ușor. Și tot așa era gândit destul de mult toate chestiile alea și noi au venit la un, să zicem, nu știu cum să zic, adică la un ceva, noi ne-a dat sfat un om și noi a făcut deja acum cam așa. O să arăt cum o să fie. Întâi ce vreau să zic că deocamdată în multiplayer voi vedeți alții oameni sub traficul nostru, adică sub vagoane noastre care noi am modelat și tot așa sub locomotiva noastră care tot așa noi am modelat. Deci nu depinde cu ce voi mergeți, deocamdată voi vedeți pe alții sub traficul care este făcut de noi. De ce? Primul, aici vine o foarte mare problemă că vă ziceți, noi avem consist, adică obiecte de consist, făcute trenuri, vagoane, tot așa. Întâi, aceste trenuri, să zicem, modele, au foarte mulți poligoni, adică vedea out of memory foarte repede și noi am încercat asta. Peste 4 trenuri, 4 player dacă se conecteze de out of memory, pentru că jocul nu poate să duce atât de multe informații, să zicem așa. În cauza asta erau făcute modele de la noi, ei sunt foarte ușoare pentru joc și nu are cum să dea out of memory, că e cea mai mare problemă în acest joc. Da? Noi am măsurat cu 250 de obiecte, adică vagoane și locomotive și nu a dat out of memory. Au măsurat pe 3 calculatoare, deci este ok. Noi a testat, să zicem. Nu are cum. Și tot așa, cu partea de FPS, da, să zicem, nu scade FPS-ul deloc. Adică ce FPS voi avut, FPS-ul nu o să fie mai mic sau, da, nu o să aveți probleme din cauza asta. Eu zic că, am zis, da, acum mergem către partea cum să jucăm. Dacă eu vă te întreabă că am chat-ul aici și întotdeauna citesc ce e aici. O întrebare, poți să faci și server privat, să joci doar cu prieteni sau este doar un server pentru toată lumea? Este un server pentru toată lumea și serverul are deocamdată limita de 40 de playeri într-o sesiune. Dacă o să fie foarte mulți playeri, da, o să pornim și serverul al doilea și așa mai departe. Vedem, aici depinde de voi, adică cât de mulți o să fiți la proiect. Out of memory e generic valabil pentru engine-ul Unreal Engine. Cumva am auzit eroarea asta în alte proiecte făcute la Unreal. Da, Unreal Engine are, da, el are probleme cu memoria. E un server unic pentru toți, spre FM sau spre exemplu FM sau. E server unde voi conectați toți și jucați acolo. Vedeți unul pe altul, vorbiți pe stația radio și așa mai departe. O să vedeți astăzi, o să vedeți că noi o să jucăm. Bine, eu zic că încep să vă arăt cum se conecta și ce o să fie. Stați că așa o să fac aici. Opa, gata. Deci, aici este accountul meu. Stați că văd dacă arată corect. Da, e bine. Voi acum aveți această versiune a rutei, adică M200 Ratradna, versiunea 1.3.
Aveți această rută. Ea o să fie ștearsă din conturile voastre și nu o să fie. Voi o să aveți această nouă. Vedeți aici este scris că conține versiunea pentru multiplayer și pentru single player. Și de aici trebuie să actualizați, adică dați download, tot așa obțineți licența și conectați cu licența și cum era. Și aveți altul, o să fie tot așa în conturile voastre o să apară, toți cine are ruta o să primească launcherul și tot necesar pentru a juca multiplayer, adică toți cine are acum ruta. Bine, și o să fie acest installerul. Tot așa descărcați și instalați. El este fără licență, fără nimic, adică este numai un program pentru multiplayer. Și pe parcurs. Pe parcurs eu nu pot să explic, că trebuie să explic și acum, ca să înțelegeți cât de cât. Bine, când ați descărcat tot asta, vouă o să apare și aici, dacă vedeți, aici, dacă găsiți acest launcher, adică acest program. Eu nu îl dau run de pe aici, pentru că e calculatorul cu care dezvoltăm și el are puțin altă versiune. Dar eu am versiunea asta de aici și pornesc cu mâna de aici. Pornim. Dar voi o să aveți, adică de pe aici. Bine. Și haideți să vă arăt. Deci dăm run. Acum. Așa. Nu ne vede. Vedeți, este pagina principală. Gata. Și aici ne cere să facem login. Apăsăm că facem login. Bun. Aici vedeți că el știe, adică tot password-ul meu și username-ul. Aici este important pentru că aici este partea de verificare. Dacă voi aveți ruta și în viitor dacă aveți abonament la proiect. Despre abonament, ca să zic că nu aveți frică, adică deloc, deocamdată proiectul este gratis pentru toți cine are ruta. Cel minim o să fie primele zile, dar o să ținem cât de cât să fie gratuit la început. Deci puteți să jucați oricine cine are ruta, ca să obișnuiți, să vorbiți, să învățați un pic să jucați. Bine, aici dăm login, adică ați făcut tot aici, când facem login via Polenco, zice că a logat și vedeți, avem pagina următoare, adică aici conectăm Steam account-ul. De ce trebuie să conectați Steam account-ul? Ca să vă ia avatarul, adică poza de pe Steam account și username-ul. Deci adică ca să are info despre voi. Aici pun accountul meu, asta este accountul meu și vedeți că a găsit Steam Profile Fund și apăsăm Connect to Steam. Bine, aici este tot așa pagina principală și acum tot așa vă explic ce e aici. Choose who will be here, adică ce rol voi o să aveți la proiect. Adică voi puteți să fiți mecanic de locomotivă, adică driver, sau dispatcher, sau observator. Deocamdată aceste funcții sunt închise, ca și dispatcheratul. De ce? Pentru că întâi acum merge logica, adică autodispatcher. Deci serverul știe unde sunteți voi și cum se... Adică acolo este un tren, acolo este altul, unul ajunge acolo, unul acolo. Da? Și noi vrem să vedem dacă jucați, ca să fie totul bine, dacă ceva mai facem, cât de mai bine logica asta și apoi pe logica asta care este deja, punem sistem de dispecerat, adică programul special pentru dispatcher, aici o să fie, cu acest buton o să deschide. Da, Coja, corect. Da, deci n-are rost deocamdată să punem dispatcher, că întâi învățați să călătoriți ca mecanic de locomotivă, da? Vine dispatcherul, poate vine și acum, nu știu, că totul este făcut, nu mai trebuie să conectăm. Asta tot cu server și cu tot. Observatorul este pur și simplu, adică voi nu jucați, ați intrat pe ruta, ați apăsat observatorul și puteți să vedeți ce se întâmplă acolo. Da? Bun, noi astăzi jucăm ca driver. Și aici avem pagina principală a launcherului. Începem din sus, ca să vă explic ce este aici. Aici este timpul românesc, serverul la care este conectat launcherul. Câți jucători sunt acum pe acest server?
Aici este site-ul nostru principal. Site-ul, nu, asta nu e site-ul, este harta online. Apăsăm pe ea și dacă vedem aici, e harta proiectului. Adică aici putem să vedem tot cine joacă acum. Fi interesant să fii drept pasager în vagoane, să te poți plimba. Da, dar nu știu ce să zic. În dreapta, vedeți? Vedem accountul meu, adică sunt eu și poza mea. În dreapta noi avem știri, partea de știri, adică aici sunt știri care actualizează cu fiecare zi când noi ne actualizăm pe ei. Aici scrie știri, aici care sunt update-uri și aici manual și libraries, adică puteți să citiți aici ce și cum, găsiți manualul, uitați aici este guide-ul, ce trebuie să aveți, cum să conectați, aici tot este descris și cu launcher-ul se zice cum să conectați și da. Bine. Mergem aici. E important ca să știți că poate uneori, nu știu, merge bine launcher-ul, dar nu știm cum o să fie la alții. Când o să fie disponibil. O să zic mai spre final live-ului. Aici este important să știți versiunea voastră a launcher-ului și aici este în partea stângă, jos, se scrie pe KMP Launcher versiunea 1, 2, 5. E important că dacă scrieți pe mail, să ziceți, eu întâmpinez o problemă, da? Nu merge ceva, nu pot să conectez. Noi vă întrebăm ce versiune de launcher aveți. Adică ca să știm ce să reparăm, da? Și trebuie să ne ziceți aceasta. Bine, în dreapta stângă noi vedem rute care sunt deocamdată disponibile. Merge ca curent. Da, corect. Rute care sunt disponibile. Dacă vedeți, acum este numai ruta noastră făcută de noi. Aici este 200 Radna, toate stații sunt scrise. Cu ce server ea este conectată, adică pe ce server este disponibilă. Dacă o să fie și serverul al doilea, aici o să fie încă un server și așa, și așa, și așa. Bun, apăsăm pe ea, pe plăcuța aceasta. Vedem aici este tot scris ce este și cum, despre ce, câți kilometraje are și ce stație are. Aici vedem că Radna este stația de terminus sau departure. Adică poți și ajungi pe ea și faci departure. Arată tot așa ea. Zic acum că voi nu puteți să faceți spawn, adică la Pauliș și mergeți către Arad. Nu, trebuie să conectați sau de la Radna și mergeți către Arad, sau de la Arad mergeți către Radna. Aveți discuția și cu alte proiecte despre înțelegerea altă gen Transilvania? Da. Dacă proiectul va arăta bine și dacă jucați, o să vă placă, adică să țină un anumit online. Cu siguranță, da, noi o să vorbim și cu alții dezvoltatori, încercăm să facem, cum să zic, colaborare. Da, ca să fie cerut altor oameni cu care voi jucați, disponibil și pe acest proiect. Nu se vede din cauza webcam-ului. Stai, ce nu se vede? Mai vezi? Vedeți, e ok. Nu, se referă la ce detalii arătai. Nu te vezi în spate. Nu vede aici. Da, am înțeles. O idee, crezi că ar fi mișto dacă ai pun și material rulant diversificat. Eu n-am înțeles întrebarea, din păcate. Dacă poți să zici cu cuvintele mai simple. Diversificat. Am 800. O să vedem. Bine. La ce noi am oprit? Cu stația aici. Deci v-am explicat cum să conectați și așa mai departe. Bine, aici aveți buton Go to Setup. Apăsăm pe el. Acum suntem pe pagina, cred că cea mai importantă pagină din tot launcherul. Pagina deci când setați călătoria. Aici alegem numărul trenului nostru. Aici cred că mergem mai cu Regio, da? Și puteți să puneți orice număr, nu contează ce număr, puneți număr din gând, nu știu, sau din realitate. Încerc să pun pun așa. Da. Și aici selectăm de unde direcția noastră. Mergem de la Radna către Arad. Tot să faceți asta. O să vezi că nu este încă ceva extrem de tot felul de locomotive și vagoane. Despre trafic zici, încă nu pot să zic chiar că o să fie tot traficul
conectat și a dus la proiectul. Bine, selectăm aici direcția. Eu astăzi merg de la Radna către Arad. Și ce linie iau? Aici deja mergem către joc. Stați că dau launch la Steam. Da, așa. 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 Și aici run. Vouă trebuie să setați un scenariu free roam. Că așa, așteptăm. Și puneți locomotiva voastră și vagonurile voastre pe o anumită platformă care vreți, să zicem. Aici vă arăt acum că aveți versiunea rutei specială. Uitați aici, vedeți? Voi toți o să aveți această ruta a doua. Apăsăm pe ea și vedeți, voi toți o să aveți acest scenariu pe KMP Session Empty Config, adică că n-are trenuri. Dăm edit și așteptăm când se face loading. Mă așteptăm și o să vă arăt cum să conectați. O să conectați și voi, băieți? Da, ne conectăm? Da, începem acum să Eu mă văd și duc eu la trenuri. linia 1. Da, ok. Eu o să fiu Totul în aici. parcă la Radna, linia 2. La Radna plec și eu. Linia Da. 1. Eu plec de la Radna, linia 2 și Bogdan tot așa de la Radna. La Și, ce oră punem plecarea, băieți? nu știu, pleacă parcă primul Bogdan, apoi după eu și Să după... plec eu? Deci o să plec eu în fața ta, da? Da, corect. Bun. 20-35, bine, o fi. Și ce vibe mișto. Mulțumesc Imediat mult. să-mi setez și eu terenul acum. Da, ok. Deci, pur și simplu, nu gândiți că scenariul face ceva, este scriptat cu niște scripturi, că voi puteți să vedeți, faceți un scenariu vostru gol și tot așa o să vă... că nu să vă placă. Lasă că e un mod așa, să zicem, de plăcere. Și tot așa merge, deci nu depinde. Scenariul vă trebuie numai ca să aveți tren pe joc cu care voi mergeți. Eu am pus deja aici un tren și cred că rămân cu el pe linia 2. Câteva că de întrerupt. O să pun la Poate să vezi cu 20-35, colegii că cu mai Arna. durează până explici. Militar Pro. Mulțumesc Da? mult. Plecarea. Da. Pur și simplu puneți trenul și dați run. Deci noi amintim că noi suntem la platforma 2 Radna. Mergem către launcher. Bogdan, te conectezi primul? Imediat. Acum mă conectez. Ok. Și la ce oră te pleci? 20-35 am zis ca să ai timp să explici. Da, că mai explic cu HUD-ul. Da. E bine. Atunci eu plec după 35. Să deși Banditescu, da. Eu deja m-am conectat. Deja. Și uitați, aici noi vedem că un player s-a conectat. Vedeți aici bine, linia 1 apare taken, că este luată. Noi nu putem să dăm spawn pe această linie, adică să conectăm, pentru că aici este un jucător. Din cauza asta, noi suntem pe altă linie, linia 2 directă. Voi să ziceți, tu ești acum pe voce cu player și tu știi unde ei sunt conectate și tu știi ce linie este liberă. Cum se vede dacă ce linie este de camera? Stați că încerc să mut camera. O secundă. O tot jos de tot. Da, mut așa mai jos. Stânga. Așa, gata. Acum vedeți? Sigur. Parcă da, e ok. Da. Bine. Și ce linie, de unde se știu? Aici mergem către online map-ul și noi vedem aici, uitați, este Bogdan. Vedem aici pe el că el are spawn la linia 1. Și când o să fie player, tot așa o să vedeți. Și puteți să vedeți că unul este la linia 1, altul la linia 3 și să zicem linia 4 este liberă. Putem să facem spawn acolo. Launcher oricum nu o să vedea să dați spawn unde sunt playeri acum, că pur și simplu nu o să vedea de acces. Dar bine, noi suntem pe linia 2 directă. Apăsăm. Departure time al nostru. Noi amintim că Bogdan pleacă la 35 de minute. Aici este un sistem destul de complicat ca să nu încălcați pe alt player. Și noi nu putem să plecăm, să zicem, 35.
că noi arată că noi avem voie să plecăm între 37 și maxim 25 minute. Adică cu 2 minute după altul playerul. Deci eu plec chiar după 38 iau. Bine, aici alegem la ce stații noi o să stăm. Deocamdată proiect n-are diferența de rangul trenurilor, adică n-are diferență dacă alegeți interregio, tot așa o să vă cere să opriți la... Cu coordonarea între player va fi mai complicat puțin. Adică cu conectarea nu este complicat, acum merge ok. Nu se referă pe joc, să nu mergi unul peste altul Nu o să fie, o să vedeți acum cum merge totul. Cum coordonează, când unul pleacă, altul pleacă după el, o să vedeți. Aici, deocamdată, trebuie să opriți la toate stații la proiect, adică este obligatoriu. În curând venim și cu un update cu ranguri trenurilor. Deocamdată, de ce noi nu, cum să zic, nu am făcut foarte mult? Pentru că, ca să fie ușor de reparat, să zicem că este destul de greu, dacă o să fie, nu știu, 100.000 cod și apoi trebuie să repare acolo. Întâi, pas cu pas, facem mai bine. Cu impegați să vorbească cu tine. O să fie cu dispatcher cu impegați. O să fie. O să fie și update cu ei. Bine. Câți vagoane eu am? Aici este tot așa important să știți. Eu am 4 vagoane. 1, 2, 3, 4. 4. Punem aici. Ce e pagina asta al doilea? Aici se fie you'll be identified, adică cum se vede alții jucători. Deocamdată aici este locomotiva și vagoane de trafic care noi am făcut ca să fie ușoare. În viitor avem planuri să facem mai mult trafic, adică reskin-uri, tot așa mai departe și încercăm, da? Deocamdată este așa, eu am zis din cauza ce că sunt făcute pentru trafic, adică au destul de bună performanță și sunt setate pentru multiplayer. Bine, apăsăm Go to Final Page și aici nouă ne arată, adică avem orarul, când noi ne plecăm, când ajungem, că avem început de la linia 2 directă, aici avem minute și aici zice că o să oprim la 5 stații și total time este 31 de minute. Nu gândiți că o să fie foarte repede să mergeți, adică 31 minute. Dacă o să fie player, vă durează și 50 de minute, pentru că așteptați unul pe altul și o să vă ia ceva timp, adică, da. Și aici vedem timerul mai jos. Da, trebuie să conectezi, că aici este timerul. De ce este făcut? Pentru că, ca să nu stai aici player și, nu știu, nu face troll, adică, ca să nu ocupe locurile. Apăsăm connect-ul pe KMP. Și aici vedem. Vedeți? Să-mi ziceți dacă vedeți HUD-ul, dar trebuia să vedeți. Pe KMP HUD. Ce este asta? Se vede. Da, e bine atunci. Este un overlay, să zicem așa, care vă ajută să jucați pe proiect. Începem tot așa de la sus către mai jos. Aici aveți tot așa serverul la care sunteți conectați, deci cu care jucați. Sus avem accountul cu care jucați. Aici avem că sunt acum 3 player din 40. Adică eu, Bogdan și Alex. Este timpul românesc, ca să știți timpul, da? Că este important. Data și aici, din dreapta sus, aveți widget de timetable. Aveți aici informația despre trenul vostru. Aici vedem că noi mergem cu trenul Regio 1567. Că vedem sunt cele generate de... Acum vedeți tot. Aici avem orarul. Vedeți, aici apare așa animația. Înseamnă că noi suntem semnalizați, să zicem, la stație. Aici vedem platforma la care noi stăm și ora de plecare avem, 38 de minute. Aici avem, noi ne zice, suntem mai devreme sau mai după sau mai avem întârziere. Mai jos avem widget de semnale, adică noi putem să vedem că semnal X2
Uitați, acum pe semnal. Avem 234 de metri până la el. Și cum am zis, vedeți, la semnale sunt puse controloare. Adică care controlez semnal. Are roșu, verde sau galben. Și aici la toate sunt puse ca să controleze situația. Bine. Jos avem chat-ul. Acum mergem către chat. Chat-ul este tot așa foarte important în joc, că o să vedeți acum. Aici este scris tot ce zice despre toți player. Uitați, ați văzut acum. Regio 6969, parcă este Bogdan, da? Din Radna. Pleacă de la Radna linia 1, please stand by. Serverul acum Scuze, pentru el? să ridici un pic webcam-ul pe Da, live, pentru că nu se vede chat. Da, corect. Am uitat. Scuze. Pune-l în colț sus. Da, așa punem, ca să nu. Nu, aici. Stai. Așa. Parcă e ok acum. Vedem. Da, e ok. Aici vedem că pentru trenul acest deja se pregătește plecarea. Serverul știe că el pleacă la 35 de minute. Și acum vedem, așteptăm un pic ca să fie 35. Hopa, vedeți? Zice, da. Și Bogdan are verde. Poate se pleacă. Acum vedem cum se pleacă. Avem și stația radio aici. Adică stația de radio între noi. Și eu pot să vorbesc. Bun drum. Numai bine, colegul, Numai bine, da. Numai bine, colegul, nu mă pune. Auziți? Da, colegul. Da, și Bogdan are semnal verde, se pleacă. La toți mecanii mi story, frate, ai. Și vedem, aici este important să analizați întotdeauna chat-ul, că chat-ul conține toată informația principală. Macazele, ce se întâmplă la proiect. Noi vedem aici că Bogdan detectează că el deja pleacă de la linia 1 Radna. Uitați, vedeți? Trenul. Asta este Bogdan. Stați că facem un mic trace spotting. Noi vedem playeri adevărați în joc. Trenurile ei. Și Bogdan pleacă încet. Zice că gata, a plecat de la platforma linia 1. Și aici vedem ultim vagon. Și a părăsit acum semnal X1. Acolo e semnal X1. Singurul care noi în momentul față, din păcate, nu îl putem arăta în joc este semnalul din perspectiva ta pentru alt tren, pentru că jocul nu ne permite să facem jocul asta. Nu permite, adică să ne vedem semnale altelor oameni, dar el are verde, adică aici este. Și vedem că trenuri merg și Bogdan pleacă. Bine. Așteptăm și noi plecarea, o să mergem la 20-38, așteptăm după Bogdan. Cred că Bogdan nu se presește semnal atât de repede, da? Și noi o să avem un picuț delay. Stați că pornim locomotiva, că eu o să uit apoi. Versiune de... Asta nu este Open Rails, nu gândiți că este atât de simplu merge, adică nu este ceva foarte așa, e destul de bine gândit. Update-uri ca să fie deasupra trenului bandit, să scrie bandit, să fie așa MP style. Eu am gândit la asta, am gândit și despre ideea asta, dar m-a apărut puțin nu prea realistic. Dar s-ar putea să faci. Vedem că Bogdan a părăsit semnal XA. Vedeți aici tot scrie și aveți un sunet unic așa de la chat. Să-mi ziceți dacă auziți sunetul de la chat sau nu. Și deja a părăsit Radna și merge către Pauliș. Arată la fel? Da, o să arate la fel. Deocamdată. Că proiectul are stadia de început. Putem să vedem aici. Și vedem că este Bogdan și el merge către Pauliș. Noi vedem 3 playeri. Asta sunt eu, Bogdan și Alex aici. El este la Arad și merge către noi. Și Bogdan are pe X galben. Ce se mai putem să vedem aici? Și Alex o are semnal de ieșire roșu și eu tot așa am... eu am verde. Nu, am galben am. Bun, vedeți că mi-a făcut... Stați că am uitat să ridic pantograful. Prea mult am vorbit.
Așa, nu contează acum stadiul ăsta de proiect. Acum, deocamdată, da, noi încercăm să facem cât de mai bine și cât de mai ok ca să fie și pentru voi. Da, gata, putem să plecăm. Plecăm încet, încet. Vedeți că nouă ne-a făcut macazuri. Mergem prin macazul Radna 4, Radna 5, Radna 11. Nouă deschis și semnal. Ce am făcut? E totul gata. Vedeți, Bogdan a părăsit semnal pe X și nouă a dat roșu, adică sectoare merg. Totul e corect. El știe, serverul, cum se meargă toți playeri pe ruta. Pentru Alex acum se setează aici jos, putem să vedem că el pleacă de la Arad, linia 5. Picuț îmi face lag pentru că e vremea așa. Dar încercăm să accelerăm. Gata, zice că noi plecăm de la linia 2 Radna. Începem să plecăm. Pentru Alex deja s-a făcut macazuri și drum. Dacă merg unde sunt FPS-uri, adică FPS-uri. Eu am FPS-uri. Closely scaling, da, merge și closely scaling. Plecăm de la directă și deci. Am lag pentru că am o grămadă de chestii deschise. Am și live. Da, am și OBS-ul și altul. Eu știu asta. Este, depinde din cauza calculatorul meu. Da, nu o să aveți lag, eu zic. Mergem. Și acum vedem că următorul semnal nostru avem XA semnalul. Și avem 600 de metri până la el. Alex a plecat deja de la platformă din Arad. Haideți să ne vedem aici. Uitați, are 38 de km viteză. Important e că evaluează lucrurile bine făcute. Da, e ceva nou în simulator, nu e ceva ce a fost. Și cu siguranță va veni update-uri. Uneori trebuie să apăsați tab. E din cauza jocului. Dacă ceva, nu aveți frică dacă aveți roșu în joc și aici scrie verde. Apăsați tab și fie verde. Se apropie de tine. Arată ca și cum ai merge pe firul din stânga către Pauliș. Unde a arătat asta? Că n-am văzut. Da, aia e adică acolo semnalul ăsta care era... Adică apare pe fir fals? Că ieșim pe fir fals. Noi a părăsit semnal XA și nouă ne-a zis că avem semnal XA părăsit. În funcție, nu, da, merge și cu induș. Merge. Hai, accelerăm. La Radna cu lag e zona destul de grea. Acum ieșim de acolo și trebuie să fie ok. Dar așa cum eu văd, merge bine live-ul. Da. Mergem către semnal pe X. Avem pe galben și vedem acolo. Înseamnă că semnal de intrare avem pe roșu. Deja presc disjunctorul. Și pe firul normal îți arată că mergi pe strâng la Pauliș. Acolo este semnalul acesta. Da, eu știu pe el. Dar ce nu înțelege că la Pauliș chiar te bagă pe stânga. Cred că da. O să vedem. Pe mine m-a băgat la linia 4. Atunci eu o să fiu la linia 3 undeva. Tu aștepți pe mine, da, la Pauliș? Nu, aștept să te văd. Ok. Eu deja sunt în apropiere. Conectăm disjunctorul. Bun. Avem aici și știri, adică... să vă arăt o chestie, dar stați că avem o situație așa, o să arăt parcă mai târziu cu chat-ul.
plecat bine. Eu nu vreau prea tare să accelerez pentru că înainte de mine este un tren. Și cu tren de marfă și cu tren de... deocamdată doar călători, e bună întrebarea. Da, deocamdată numai cu călători. Vedeți? Nouă scris în numărul terenului nostru. Că avem voie să ajungem. Clear-ul linia 2 Polish, enter VX. Avem intrare via X. Opa, stați. Linia 2 e directă din câte știu la Polish. Da, da. Alexu, vii la moderare în chat. Că ajungem. Ajungem încet, ajungem la Polish. Avem semnal de intrare pe galben pentru că semnal de ieșire din Polish avem pe roșu, e clar, pentru că trebuie să oprim acolo. Liber la Pauliș, colegul. Am plecat. Bine, bine. Ajung și eu acum la linia 2. Merge și stația de radio. Oprim. Un picuț, frenăm. E interesant să jucați cu alții. Vă promit că aici se simte ceva atmosfera așa cu alții și când o să fie mulți player, e chiar interesant. Nu știu, eu nu mă opresc la Polish ca alta. Numai dacă ai fermier de luat acolo, numai dacă ai fermieri. Vă auziți? Am înțeles perfect. Bine. Ajungem la Polish, linia 2 acolo. Vedem. Vai și el pe acela, dacă poate să serverul. Mergem și ajungem imediat. Cred că prea încet merg. Trebuie merg cu atenție. Aici scrie toate informații, vedeți? A, nu este Bogdan, asta sunt eu. Oprim acum. Opa, Bogdan are voie, a primit la linia 2 ajunge la Gheorghe. Bine. Din tastatură. Ce controla? Ce controlă? Merge jocul, adică nu se schimbă nimic. Cu ce vă jucați tot așa. Gata, ne detectează, ne zice că suntem semnalizați și noi intrăm pe platforma 2 pe Polish. Acum așteptăm. Gata, ne-a detectat. Că noi au ajuns, aici scrie Right at linia 2 Polish. Și un regio, parcă e Alex, câte eu știu. A părăsit semnal Y2. Parcă e semnal de ieșire din Glogoveț, linia 2. Se accelerează. Da, eu acum frenez de pe tastatură. Merge tot. Roșu din greșeală, ce fac? Că nimic nu faci, pur și simplu stai și aștepți. Dar mai bine nu părăsiți semnale roșii. Că nu e prea bine. Noi așteptăm plecarea. Aici este tot așa cum merge. Noi avem în orar că trebuie să stăm aici 1 minut. Deja scrie că noi avem întârziere 4 minute. Așteptăm 1 minut ca să ne detectează că noi am stat aici, am încărcat pasageri. Task-uri de manevră spre depoul Arad putem să punem în... Deocamdată nu sunt deocamdată manevră. Uitați, ne-a dat că avem voie să ieșim prin macazurile, pe 13, pe 15, pe 16 și vedem acolo verde, că s-a schimbat. Putem să mergem. Vedem și pe HUD sus aici că noi suntem pe linia 2 la Polish. Radna, cum voi vedeți, când noi au plecat, deja s-au închis
Deci nu mai apare că noi am plecat de la stația asta. Stați că încerc să accelerez un pic mai repede. Gata acum. Mai liniștit aici. Deocamdată sunt trenuri de călători și mergeți de la o stație către altă stație. Deocamdată. Cu siguranță când vine parcă update de dispatcher o să fie și manevre. Adică puteți să faceți manevre cel mai puțin în arat. Accelerăm. Cum sunteți? Bine, bine. Am ajuns la Gheorghe, linia 2. Și eu plec acum de la Pauliș. Și dacă nu oprești în stație, ce se întâmplă? Deraiezi acolo, la macaz. Ce se întâmplă? Că nu o să fie setat macazul pentru tine, pur și simplu. Trebuie să ascultați ce vă zice semafor, adică ca în viața reală. Să ascultați ce se întâmplă și tot așa. Să aveți un pic atenție la toate, că aici nu este scenariu, da, simplu. Trebuie să fiți atenți la alți jucători, la semnale și la tot. Să beau și eu apă. Accelerăm repede. Da, extensia cu cursii și tot așa mai lucrează, dar eu, cum să zic, am despărțit puțin echipa. Deocamdată puțin lucrează cu Curticiu, dar lucrează. Mare progres acolo. Numai că cu triajul parcă, cu triajul acum chinuim să zicem așa, că cu triajul nu prea avem informații de acolo, dar facem. Alte accidente, este scos automat de pe server sau ce se întâmplă? Stați că eu nici n-am timp să vă arăt. Aici o să fiu administrator. Totdeauna pe server. Eu aș face ceva hardcore. Dispatcherul să vedea unde sunt probleme și care sperăm să facem acazul, să fie un pic de haos. Dispatcher aici nu o să fie atât de simplu, adică n-ai voie acesta de... N-ai voie pentru toți să intri ca dispatcher, ca să nu faci troll sau alte lucruri urâte. O să fie verificat prin boss de dispatcher, o să fie Alexul. El vă verifică dacă vă pricepeți. Da. Cât de cât o să vă învață de cât ceva și o să fiți la post de dispatcher. Eu nu opresc la Paulișcaltă, e numai o stație la care putem să nu oprim, pentru că e stația necontrolată deloc. Era construită... Noi avem voie, da? Să ajungem la linia 1 pe Gheoroc și avem 80. Da. Și aici scrie, vedeți? Gheoroc, linia 1. A fost la linia 2 Radna, linia 2 Pauliș și ne bagă la linia 1. Colegul bandit. Da, colegul. Pe unde ești, colegul? Tocmai am plecat din Gheorghe. Da, bine. Și eu acum ajung la Gheoroc. Și încearcă să ghiteze pe traseu, cum e în realitate, bine pe tine. Și să ajungă la destinația, adică... Eu nu mă prea pricep cu tiruri, adică mașini. Avem galben la intrare. Și aici se vadă că avem galben. Aici vedem că toți playeri se joacă și aici ce semnale de pe sează, unde merg ei. Haideți să vedem și pe hartă un picuț. Noi toți suntem la Gheoroc aici. Cred că ne vedem și pe Alex acum, care merge spre noi. Da, da. Avem semnal Alex 1 roșu. Trebuie să stăm pe platformă. Deci avem atenție ce avem aici pe HUD. Drumuri bune, colegul. Mulțumesc!
Adresați, vezi că ai de schimbat un acasă, o să fie logica bună cu dispatcherul, nu o să fie foarte simplu acolo, tot așa, o să fie aproape, cât de maxim către realitate, pentru că de asta ocupă Alex-ul din partea de dispatcher și el zice cum e mai bine să dezvoltăm softul, adică program pentru dispatcher, cum să meargă tot. Se poate face ceva cu SimRail-ul polonez. Mecanic sau dispatcher? Da, o să fiu. Voi deja puteți să călătoriți ca mecanici. Deci merge, cum vedeți. Numai că update de dispatcher vine mai târziu. Noi vrem să facem acum așa totul ca să funcționeze bine. În această lună poate va ieși și update de dispatcher. Da, încet vremea. Noi suntem semnalizați pe platforma, că noi intrăm la platforma 1 pe Georock. Bine. Aici acum. Gata, noi am ajuns la Georock, oprim. Trebuie să vedeți semnal, nu semnal. Acum am ajuns. Și tot ajungi, uitați pe Alex-ul. Vedeți? Ajunge și Alex-ul. Tu ești la linia 3, nu? Da. Ok. Uitați deja după urmă importantă, dar să meargă la multă lume lejer. Alan 1 TB, mulțumesc mult de comentariu. Aici așteptăm aici. Noi suntem la linia 1 Georock, aici vedem animația, că totul e bine. Noi suntem, stați că vreau să văd cum e Alex. Tu cum ești? Ai ajuns? Sunt în stație, da. Da, uitați. E Alex. Bun. În cauza zonei, aici se încarcă tile-ul acolo pe curbă. Aici sunt destul de grele zonele, că este multe obiecte pe un tile, din păcate. Gata, noi avem liber și plecăm. Ce vreau să zic acum? Mulțumesc mult! Ce vreau să zic, un anunț important, că voi, tot așa, din cauza că deocamdată proiectul este în starea de dezvoltare, voi nu auziți sunete de la altelor jucători. Adică, nu auziți roțile și toate sunete de la ei. De ce? Noi am făcut, dar îmi se pare că merge nu prea ok și vrem să facem bine. Vine tot așa un update. Încercăm să punem update-uri, vin foarte... O să fie luna august parcă plină de update-uri. Că este aproape tot dezvoltat. Numai un pic să dezvolte, să vedem și o să conectăm. Video și mișcare, e puțin greu, da, cu audio. Dar deja noi am reușit, noi știm cum să facem. O să fie bine. Ventilație, toate sunete, o să fie cum trebuie. Bine, stați, tu cum ești, Alex? A plecat și Alex, vedem acolo, foarte departe ești, acolo. Am 120 către Polish Hall. Bine. Și noi mergem după Bogdan. 40 către aia. Ce mai faceți? Cum sunteți? Mergem. Merge bine treaba. Salut, Sioma. Salut. Uite, facem prezentare aici. Vedem proiectul. Și vedeți, detectează totul corect, totul este măsurat, adică toate semafoarele, toată logica este depusă pe serverul. Noi au gândit la unele situații, da, și o să meargă corect. Și de o condiție foarte bună la net, să nu fie delay. Nu o să fie, că... Cum să vă explic? Deține mai mult launcher-ul, adică el are toată... 3 directă. Ok. Eu sunt între Georock și Glogovac. Nu trebuie să... Bine. Gata, e frumos acum.
Uitați că fac așa. Mic o camera. E frumos. Îmi face un picuț lag când se încarcă tile-uri, din păcate. Dar e din cauza că fac și stream-ul. Vedeți că se dau fulare gratis cu UTA Arad, pentru că o să joace UTA. Da, ok. Și voice chat-ul, adică acest, voi auziți pe fiecare player care este conectat. Adică puteți să vorbiți, nu știu, să vorbiți despre orice. Numai regulamentul este acolo, o să fie în folder cu launcher-ul. Adică am avut undeva. Aici parcă. My account. Aici o să fie. Și recomand să citiți. Este și pe site regulamentul. Ai ajuns la linia 3 pe Uliș? Da. Bine. Avem verde. Se calculează corect și metri aici. Următorul semnal avem BL 15. Da, despre update de vreme și oră deja este făcut. Și vine update parcă 6 august. Update care când conectați schimbă vremea dinamic, adică nu trebuie să setați nimic. Vremea care este aici, dacă scrie 2100, o să fie și în scenariu, adică voi în joc. Organizarea, regulamente, sugestii, probleme. Că avem Discord-ul. Avem Discord. Și este aici, mai jos, sub stream-ul, link-urile. Cu Discord, cu grupuri Facebook. Da? Pus peste voce care... Da, este. Noi am făcut ca să fie o atmosferă așa. Să zicem aproape ca în realitate. Ajungem și noi. Haideți că accelerez, că merg prea încet. Să zic că asta putem să închidem. Și vedem ce se întâmplă aici. Bogdan ajunge la stația Glogoves. A, deja a ajuns. Este la linie. Noi mergem după el. Suntem aici. Și Alexul este aici. Ved că veniți pe server. Bine ați venit. Că îmi vine notificări. Da, e repede mergem. Acum parcă aici avem stația abandonată, da? Cicir. Și aici avem zonă. Deja opresc și închid disjunctorul. Gata. Avem verde. E bine. Parcă Bogdan pleacă acum. Că are macazuri setate din Clucovăț. Da. Zona neutră avem. Alex, ieși din linia 3 pe Uliș? Da. Ok. Imediat ajung și eu la Glucovăț. Deci vedem. Alex a părăsit semnal de ieșire din linia 3. De la linia 3. Conectez disjunctorul și ventilația cu compresor. Bun. Trecem BL19 și avem semnal BL111, semnal de bloc.
Da, hai seama. Seara plăcută să ai. Mai avem până la Clucuț. Nu prea. Bogdan, tu ai plecat? O să mai ceam și din stație. Că pe la mă duc. Ok, și eu acum ajung la Glugoveț. Cojo, un test cu mai multe persoane. Da, pentru asta și este setat proiect la lansare gratuit. Adică el o să fie primele zile, cel minim. O să ținem gratis cât de cât să începem. Ok? Ca să puteți să jucați toți cine are ruta. Să jucați, să vorbiți, să obișnuiți, să învățați până la urmă cum să jucați. Între pe seară poți să-ți alegi ce tren vrei tu sau să faci automat. Eu am arătat la început live-ului, adică voi trebuie să puneți un tren în free roam scenariu cu care mergeți. Cel mai bine proiectul suportă trenuri ea clasica de la Rail Studio, adică locomotiva. Icolu, tot așa, suportă bine, dar unele nu prea ok. Adică din partea, dacă vedeți aici, Bogdan joacă cu Icolu și aici nu corect măsurează viteza. Pentru că noi nu avem din echipa toate reskin-urile luate de la Icoluri și nu putem să setăm, da? Sub aceste locomotive, dar poate le luăm și setăm. Vedem. Indexentry, da, ai meniu, eu am arătat la început, tot acolo am zis și despre sidebar-ul. Dacă vrei să mai... Deci o să fie informație. Am explicat. E numai început până la urmă că nu putem să aducem tot într-un, să zicem, odată. De la început. Am explicat sunt... Ok. Avem semnal de intrare. Opa, avem galben. I-am uitat ceva, da? Dar noi aveam voie să ajungem la linia 2 călători până la Glogovețul. Cum e cel mai grea zonă aici. Să zicem din partea performanței. Aradul e greu. Vedem. Dar sper că ține calculatorul. Dar deja face un pic cu slack. Schimb chat-ul. Avem și noi galben. Zic că trebuie să reduc viteza ei. Tot. Avem timp. Ce mai faceți, băieți? Mai una de vrut de la Rana. Și eu merg spre Glugoveț. Memoria, nu o să încarcăm memoria, credeți, că eu știu cum să merge și cum să fie, adică nici în joc nu face nimic, mai mult face launcher-ul și el este bine făcut, adică, cum să zic, nu salvează nimic, adică semnal vine și s-a făcut și pierde, adică nu salvează o grămadă, nici pe server nu salvează coordonate, matrici de trenuri, toți jucătorii și... Da. Deci nu. Ajungem încet. Mă duc la linia 3, colegii la Arad. Bine. Vin și eu imediat, dar nu mai să stau la Glugoveț. Alex, ai ajuns la Radna? Da. Acum o peste pe Și ajung la Glogoveț acum.
Da, bine. Ok. Să fie toate puse la punct. Da. Aici este, cum să zic, treaba că voi ne ajutați să facem cât de mai bine. Că voi sunteți jucători, nu noi. Noi dezvoltăm. Da? Și dacă ceva se întâmplați, chiar acum vă arăt. Că am vrut. Noi am ajuns la Glogovețul. Ne-a detectat că noi am ajuns. Așteptăm aici. Scrie Glogoveț linia 2. Bine. Și acum vă arăt cum să... Ceva s-a întâmplat. Să zicem... Un jucător stă și nu vrea să pleacă. Puneți... Așa scrieți. Și aici, vedeți admin. Putem să folosim buton ca să-l alegem. Sau alegem cu mouse-ul. Și scriem un mesaj. Nu știu. Salut. Aici scrie că este trimis de la voi către administratori care sunt la server, da? Și asta o să vă vadă toți cine are administrator, vine și pe telefon. Reacția o să fie foarte repede. Gata, noi cred că avem liber spre plecare, da. Mergem încet, încet. Și parcă și mie pe telefon a venit. Da, a venit și mie. Deci scrieți sau pe mail, care este la noi, contact@polico.com, sau scrieți aici, dar mai bine să scrieți de pe aici, că e mai ușor. Cu orice, nu știu, ceva nu merge corect, sau ceva, nu știu, scrieți și asta problema va fi reparată foarte repede. E greu să repare. Dar încercați să scrieți, știți când după ce noi am lansat ruta. Încercați să scrieți cât de mai bine ce partea este, nu funcționează corect. Adică eu am mers, să zicem, de la Radna către Arad. Și la stația Pauliș nu îmi deschide semnalul de intrare. Stau pe roșu. Ceva s-a buguit. Noi știm că semnal de la Pauliș, vedem ce e acolo, nu e așa, și reparăm. Dar nu ar trebui să fie, că merge corect deocamdată. Dar dacă ceva o să fie, avem verde, da? Avem. Trece și cu o altă rută. Cu o altă rută va fi, da, va fi încet, încet să încercăm. Dar deocamdată vrem să facem cât de mai bine aici. Că noi știm asta ruta. De ce au lăsat această rută? Că nu este așa mare, da? Și putem să stăm aici totul bine, să vedem. Să zicem o rută de teste. Așa. Avem ieșire cu 80. Bine. Ai părăsit semnal X2. Asta o să fie... Mai imediat ajungem la stația de destinație. Toată lumea cere emoții. Da, eu văd. Eu știu că oamenii iubesc ruta. Am observat. Da, e o rută foarte mare și foarte complexă și acolo chiar ar fi mișto. O să fie. De mai mult. Pentru asta noi și au făcut proiectul. E numai un început. Eu deja ziceam de asta. Rețem 800. E și diesel acolo, da. Încercăm să facem totul bine aici. Apoi vedem cum merge proiectul, cum jucați voi, dacă o să fie online, dacă o să fie interesant, da? Depinde de voi. Ca și a fost cu ruta. Suntem foarte mulțumiți că n-ați susținut cu ruta, da? Chiar ați făcut o susținere bună. Să oficial o să primim multe păreri și vedeți de acolo cum se... Da, corect. Și noi așa gândim. Că vedem cum să fie lumea, adică cum merge și... Corect. Proiectul vine vineri seara. Acest vineri.
chiar să fie, puteți să jucați sâmbătă dimineața, adică deja o să fie tot. Dar puteți și vineri seara. Treaba este că nu ajung, adică la fiecare client, să zicem așa, nu poate să nu ajunge foarte repede pagina de cont lui și nu apare, da? Launcher-ul și versiunile rutei. Ce preț va avea? Andrei Stavră este gratis. Este gratis la început. Și eu nu pot să zic când o să fie payware. Sigur aveți sâmbătă, duminica gratis. Apoi vedem. Dar încerc să țin cât de mai ok. Ca să jucați, ca să aveți timp. Deci nu trebuie să plătiți nimic. Numai să aveți ruta. Și toate update-urile vin în contul voi de pe site-ul nostru. Sper că ține calculatorul, că Aradul e greu. Bogdan, cum ești? Nu sunt la linia 2. Și eu ajung imediat. Am terminat serviciul. Bine. Sunt în pauză, beau o cafea. Ajung și eu acum. Dacă aveți, foarte bine. O să jucați sâmbătă. Gata, încep aici. Poate să fie un picuț lag, că e zona foarte grea și stația. Și sper că ține calculatorul. Cam și live-ul. Vedem acum. E ok, ajungem imediat. De pe... este un sistem gândit, deci nu puteți unul peste altul pe linii să faceți spawn. Zi, Alexu. Mai ești? Că a apăsat butonul. Ok, ok. Așa, început aici. Vin un pic mai încet, că nu vreau să întâmple ceva aici. Că este foarte grea zona. O să fiu și eu la început, parcă, când pe stația. Asta, Alex, că este ok. Să auzi. Ia doi, hai în depou, nume. Cred că acolo. La mine este tu. Da, eu și am înțeles așa. Nu mă să te și o cafea. Bine, imediat ajung și eu. Eu merg destul de încet. Opa, începe lagul. Încarcă stația Arad, aici este tile-ul, aici chiar aici, nu știu, parcă acolo este tile-ul cu gara și cu tot, și aici face lagul. Locul Arad, și tu te rog o comandă de manevră la colegul de pe linia 2, el cred că poate să poată să meargă să-și termine tura, să se ducă și el acasă. Poate băgați și atât cu și vagoane. Despre modele de trafic mai este de făcut, că nu e așa ușor. Înțelegeți? Eu nu pot să zic că chiar o să fie foarte repede. Înțelegeți? Deocamdată așa. Ce lag eu am aici? Opa, a deschis galben acum. 1567? Da? Aveți intrare 7, a bătut-o prin Arad. Mulțumesc mult. Alo, colegi, dacă mă mai ține aici la linia 2, că mă dă ieșire către depou. Stați așa, domn mecanic, să vină 1567 și vă băgăm în urma dumnealui. Stați că vin și eu acum. Deja ajung. Vedem și pe harta. Aici este Alexul. Aici sunt eu și aici Bogdan.
Bogdan, ești la linia 3? La linia 2, corect. Eu ajung la linia 7. Doamne mecanic de pe 1567, aveți grijă la triaj că sunt muncitori de la CFR Infrastructură pe acolo și nu prea au grijă. Ok, ok. O să fiu atent. Așa, așa. Bine. O să fiu atent. Dar deja sunt lângă depou. Aici ajung și eu imediat. Și deci vedem că semnalul de ieșire de la linia 7 este închis pentru că nu ne de voie să plecăm. Și arată este ultima stație. Aici vedem. Ajungem încet, încet, că aici avem 30 Arad cu macazurile. Pa. Interesant că face lag, că eu am jucat totdeauna când joc, nu-mi face lag aici. A, sau deja e mai Mai bine. face și de la OBS, că ai mai mult. Parcă da, că Mie mi-a mers bine aici. E Bine, plină. că n-am OBS. chiar îmi face, nu știu, am 20 de server. Bine. Și vedem că serverul setează macazuri, adică tot cum trebuie funcționează. Cum ne vedem. Voi mai sunteți conectați? A, da, da, aici apare 3 din 4. Da, da. Ok. Ajungem și noi la Arad acum. Aradul. Da. Bogdan, mă vezi? Că deja sunt lângă pod. Acolo, te văd, scuze, mă uitam la telefon. Ok, și eu te văd. Vedem aici. Este Bogdan la linia 3. Aici de la depou, Argat, că mă ține aici la linia 2. Ok. Încet, încet. Ajungem. Avem întârziere 13 minute. Am mers prea încet. Pentru că am vorbit destul de mult, am explicat. Acum. N-are nimic ca rasă, ești cu CFR-ul. Asta e CFR. Ajungem. Dar unde ai dispărut traficul? Gabri, ce trafic? Zi. Uite acolo este Bogdan. Vedem vagoanele lui. Toată cu întârziere ca în reală. Așa e, corect. Ajungem la linia 7. Parcă putem să oprim ventilația acum imediat. Și acum vedeți că ne detectează că ajungem în Arad, cum vedem. Și uitați, locomotiva a venit pe platformă. Trebuie să scrie. Opa, entering. Înseamnă că noi suntem. Gabri întreabă unde-i Bogdan. Domn mecanic de la 2 nu mai plecați nicăieri, avem lipsă tensiune. Ok. Am înțeles corect, și eu cu ce plec de aici de la Argat. Vine altul să vă treacă. Uitați, acolo este Bogdan, vedem? La linia 2. Sau la linia 3, stați că... Gata, noi ajuns la Arad. S-au terminat servici, gata. La 2 Gabri sunt cu tren. Și eu sunt la linia 7. Uitați așa. Vedeți? Acum, ce să mai zic de proiect? Că dezvoltăm, încercăm să
auzim și feedback-ul de la voi, că este important, da? Să vedem cum voi, ce părere aveți, dacă mai vreți ceva, da? Ce să adăugăm, ascultăm, gândim, da? Aducem asta. Deci depinde de voi mai mult. Noi încercăm să facem cât de mai bine, să facem și progres, da? Să venim la alte rute. Dar tot face pas cu pas, nu poți să faci tot acum, repede. Voi intra cu orice la comisie, dar pe seara o arată cea stock, da, o să arate sub acest model de trafic. Pentru că deocamdată e așa, din cauza frame rate-ul și optimizare, da? Recomandările comisioane de la RES, da, corect. E clasice, dar și e-call-uri. Merg și e-call-uri, nu o să aveți nicio problemă. Și am mers Da. foarte bine. E ok. E-call-uri și RES. Ca și vagoanele au. Da. Noi au construit vagoane și locomotiva singură, adică ea este foarte ușoară. Are foarte puțin poligoni, adică are performanță bună. E ca când este foarte mulți player, ca să fie ok, nu să aveți lag sau alte probleme. Dacă te duci tu acum în vagonul, o să vadă lumea că sunt goale, nu există scaune, nu există nimic. Ai, pentru că e pentru optimizare. Gata, am oprit și eu live-ul. Nu live-ul. Am oprit ventilația. Uitați, vedem că Alex-ul a deconectat, aici scrie în chat că s-a deconectat și noi cu Bogdan au rămas 2 din 40. Nu aștept să mă bage la depou. Cine? Ce depou? Mai ai mult și bine de așteptat până vine LDH. Stea mai în spate și după în fața puțin să vedem cum se mișcă. Adică ce să fie, dacă mai în față să fie, o să vedeți că se invertește În trenul. spate? Dai de că vrei, dar Du-te un pic în o să față vedeți, sau în spate. o să vedeți că acum locomotiva se schimbă cu primul vagon, adică ia loc pe el. Că este făcut prin matrici, vedeți? E ok, da, te miști în spate. E ok, se mișcă. Aici, Așa e biker. acum biker, vedem așa e că biker. intră în vagon, din cauza matricilor. A fost frâna bruscă. Rești acum la jumătate de vagon. Da, eu știu de asta. Cu spate este chestia asta. E în cauza inversorului. Mai lucrăm cu asta, 100%. Cum mergi mai încolo? Bogdan. Hai să vedem. Du-te până în semnal. Gata, și vedem că acum nu e tot ok. Gata, e bine. Din cauza matricilor, că ei nu sunt setate pentru a mergea cu spatele deocamdată. Dar o să setăm și pentru cât mergi în spate să fie ok. Deocamdată așa. Deocamdată așa? Da, early access și... Așa, ce să mai zic? Se așteaptă feedback-ul vostru în weekendul ăsta. Vineri se va lansa, nu? Da, vineri seara. Vom face noi o sesiune pe live. Da. Și vedem. Da, e foarte important să avem feedback-ul de la voi, adică cum e, dacă merge corect, să jucați, să vedeți, vorbiți, comunicați. Ce să mai zic? Că mulțumim mult cine ne-a susținut, că a fost, chiar suntem mulțumiți. Și cu Ruta, că nu ne-a dat efort să mai lucrăm. Lucrăm și la Curcici. Curcici o să fiu, poate și în toamna asta. Cât de cât se terminăm triajul, că gara este făcută. Eu nu vreau să arăt acum ca să nu dau spoilere sau ceva. O să vină și Curciciu. Așteptat. Știu că așteptați și Curciciu. O să facem. Lucrăm. Nu abandonăm proiecte. Ce o să mai face? Până vineri? Bogdanul s-a deconectat, da? Da. Era nevoie de mine? Nu. Vedem Dacă aici intră că imediat, s-a nu-i deconectat. Nu. Eu termin și eu live-ul încet. Și da, așteptăm să lansează proiectul, veniți, că e gratis acum, jucați, ne dați feedback-ul, scrieți cu orice mesaj, dacă ceva întrebare sau ceva nu înțelegeți bine, o să răspund colegii, ca și acum.
a dat suport destul de mare la toți cine a avut ruta, s-a întâmpinat probleme cu licența, cu încă ceva și noi au ajutat la toți și totul este ok. Acum, da? Mai de zis, n-am ce să zic, am zis tot și despre proiect și Păi, despre... întrebări, dacă mai au... Dacă aveți întrebări, da, să ziceți pe chat, că citesc chat-ul. A întrebat cineva până vineri ce o să mai faci, dacă mai faci ceva. Până vineri, vineri o să fie poi mâine, parcă. Ce să mai facem? Eu numai o zi. O să mai pregătim de lansare. Setăm, cum să zic, la clienți, launcher-uri Dacă vreau și să mai- update-uri. Dacă se vrea vreau așa să mai mai dau dau o o tură. tură, trebuie să mai deconectezi. Da, dacă vrei iar încep de la Arad, deconectezi, acolo în setări pui Arad de la Arad către Radna și mergi acum de la Arad către Radna. E simplu. O mică observație, nu trebuie neapărat să faci un alt scenariu, dar trebuie să te deconectezi și poți să faci apoi, să te învârți tu pe scenariu și să-ți faci iar Da, consistul. nici nu trebuie foarte. Dar să fie recomandat ar nebunie. fi să faci alt scenariu. Adică să să nu ridezi fie o- la scenariu, prieten, nu? Nu o să fie 40 de player pe o gara, o să vedeți, nu de se conecteze launcher-ul, că eu am arătat întâi, platformele sunt ocupate, liniile se zice, și voi n-aveți cum să dați spawn la o platformă, că nu vă permite să conectați. Numai dacă un player a părăsit platforma, ea este liberă, adică a trecut semnal de ieșire. Și dacă nimeni nu vine, să zicem, de la Radna, în această platformă, voi puteți să dați spawn aici. Deci mergeți, cum să zic, merge prima parte care s-a deconectat, apoi al doilea și al treilea, ruta de ține, care are multe sectoare, destul de multe. O să ține, dar așa, într-o stație nu o să fie. Dar când o să fie mulți player, o să fie aglomerație, o să fie interesant. Doar zic așa ca ideea, măcar jumătate din ei, ca în real life. Depinde de voi, cum conectați și dacă jucați. Da, și încă o chestie aș mai avea eu de Zi. adăugat, legat de semnalizare. Se cunoaște o singură, sau mă rog, hai să zic un singur semnal care nu se schimbă automat Bele de acolo. în dependență cu ce e pe joc. Cum veniți dinspre cum veniți dinspre Glogovac către Gheorox, blocul de linie 220 rămâne pe joc roșu. Când sunteți în apropiere de el, apăsați Un pe tap. tapa disperată și sunteți Zi. ok. E din cauza că jocul are așa gândire, adică uneori trebuie să apăsați în tabul, dar asta este și în scenarii se întâmplă chestia asta, cum am văzut și eu, am jucat. Deci, da. Asta este parcă Da, nu nu, mai e însemnal. e o problemă de la TrainSim, nu prea avem ce să Dar facem. așa, semnale se schimbă. Deci, situația este sincronizată pe un server, adică macazuri. Eu n-am arătat cum se schimb macazurile, dar credeți că au și animație de schimbare, adică sunt făcute, stați aici. Vedeți că eu am intrat, mi-a schimbat macazurile, dar Bogdan a intrat, el a intrat la linia 3 și pentru lui a făcut macazurile corect. Da? Deci tot merge. Da, și culmea Destul este de ok. că macazele apar schimbate pe joc, dar Au animație. semnalele nu. Semnalele nu. Adică. Pentru alți player mă refer. Din alte linii, da, voi nu vedeți, să zicem, colegul dacă are semnalul. Uneori vedeți, pe linii directe parcă, dar pe semnale care sunt pe linii alții, nu prea. Ce zic, terminăm live-ul, că încet ne ducem. Întrebări văd că nu mai sunt. Da, și terminăm. Mulțumesc mult cine a venit, cine ne susține și cine este activitate. Scrie comentarii pe Dacă- grupuri de Facebook. Zi. Dacă mai aveți întrebări, le puteți adresa ori pe grupurile de Facebook aferente, ori pe serverul nostru de Discord. O să mai trimit încă o dată un link pentru Da. cine nu este pe server. Da, și așa. Bine, ne auzim cu voi și eu vin. Când se fie lansat multiplayer-ul, vin și eu cu voi să joc. O să vorbim și acolo. Uneori vin și eu. Ca să
să fie interesat să ascult feedback-ul vostru. Bine, atunci să aveți seara plăcută tuturor. Încă o dată mulțumesc toți și mari mulțumiri lui Bogdan că ne ajută, ne susține și a venit pe live. Da, și mulțumim voi că ați depus timpul. Și ce este cel mai scump în viață? E timpul. Că timpul pierdem totdeauna. Minut cu minut. Și mulțumim că ați venit. Și sper că a fost interesant. Ați cunoscut ceva despre proiect, despre următori. Da, ce o să fie. Și vă dorim o seară frumoasă și ne vedem pe rută, să zicem așa. Bine? Stați că așa, hopa, am făcut. Bine, atunci, la revedere tuturor, seara plăcută. Seară frumoasă tuturor. Da.